Deja am stat 3 zile în spital și n-am putut să o nasc. Deci a fost obligatoriu. We are working in 10 communities at the local level. These communities are from southeast of Romania, in 3 counties. And one of the problems that we encounter in each of the communities is that people don't have a voice in relation with the local authorities and with the institutions. And because of that, they face different discrimination treatments. Nu prea merg mereu la doctor, femeile în general, aici. Doar când au probleme grave sau când sunt însărcinate. The women have a lot of problem with racism, discrimination, lack of access to the health services, and especially when you speak about sexual and reproductive services for women, they face a lot of violence from the doctors. It is a taboo topic also for the Romania society because we don't have a sexual education in Romania, and the politician and the church have a big role, and they don't agree to have this in schools and to be like an open discussion. What we see during these years when Romania joined the European Union, that many institutions and even NGOs, they provided services and people become dependent. And that's why we choose to work on community development and community mobilizing with the people. With Mario, we are trying to work on informing people and empowering in order to get access to these services. Că sunt femei care trec prin situații de violență sau care trec prin tot felul de abuzuri și că ceea ce ni se întâmplă nouă. Vorbim despre lucruri ceva violente, adică dacă suntem agresate, dacă suntem maltratate, adică dacă bărbații ne resping, ne vorbesc urât, să ne căutăm până doctori, până la medici, să vedem ce avem, adică să nu dăm, să punem sănătatea noastră pe ultimul loc, să o punem pe primul loc. The goal of this workshop is the fact that the Roma women to have their own spaces to put all these feelings together and be aware about what kind of instrument they can use when they want to go to the doctor or when they need to go to the police or to speak with the social services, you know. But you cannot have changes in very few months. This is a long-term relationship when you work with communities. One of the women, after the first meeting, she went to the doctor with her daughter, and now she uses pills not to be pregnant, and that's a very good example on how the good information can make a small change. Bineînțeles, eu nu știu multă carte, n-am decât 4 clase, ca să vorbim adevărul. Și o femeie care știe și a învățat o școală și știe să ne dea un exemplu de viață să trăim și noi, ne mai luăm și după ea, că știe să trăiască, adică știe ce înseamnă lumea. Noi dacă nu suntem, eu n-am plecat în viața mea din țară, ca să spun adevărul. Anca ne-a povestit cum este să nu lași copiii să-i meargă pe o cale care nu este bine, să le dai o explicație că trebuie să se protejeze, trebuie să facă o vârstă anumită ca să poată să ia o decizie. E bine, poate își mai deschid și femeile mintea, să zic așa, și se obișnuiesc poate să ceară ajutor când au probleme sau să găsească o soluție și nu să rămână acolo, să se complacă în situație.